Așa a fost apa, deci peretele ăsta s-a mai uscat fiind afară, dar se cunoaște aici, unde a fost și soba, deci soba s-a venit, s-a umplut și efectiv a fost... A dat soba aici în cameră? Da. Nu doar soba a fost luată de ape, tot mobilierul și calculatorul, singurul obiect electronic din casa familiei Cismaru, au fost distruse în urma inundațiilor din perioada Paștelui. De atunci, cei 4 membri ai familiei trăiesc în locuințe provizorii. Primele zile au fost adăpostiți în grădinița din sat, iar apoi într-un container. Ca să-și facă de mâncare, să se spele sau să hrănească animalele, zilnic parcurg sute de metri și asta pentru că locuințele modulare au fost amplasate într-o zonă îndepărtată de case. Avem animalele aduse acasă, dormim acolo seara, dimineața ne trezim, venim acasă, ducem animalele. Iar ne întoarcem să ducem copiii la școală. Dar e dificil, normal, că nu sunt ca acasă, să au condiții să învețe. Eu lecțiile mi le fac la această masă. În clasa 5 am luat premiul 2. Câteodată când se ia lumina, scriu la numărare. Nu e greu, că m-am obișnuit. În aceeași situație sunt și bunicii Florentinei, care locuiau în aceeași curte și la ei casa de chirpici nu a rezistat puhoaielor. Acum stau în containerul vecin. Condițiile cum sunt față de cele de acasă? Așa. Cele 2 containere au fost singura soluție găsită de autorități pentru ca cele 2 familii să nu doarmă sub cerul liber până când își vor repara locuințele. Căutăm în continuare alternative pentru a le consolida acele locuințe. Așteptăm rezultatul demersurilor noastre către ministerele abilitate. Cum singurele surse de venit ale celor 2 familii se rezumă la alocația copiilor, pensiile bătrânilor și banii câștigați din munca prestată cazilier prin sat, posibilitatea de reparare a caselor este aproape inexistentă.